turnului Eiffel. Mamma mia! Uite cafea de bază. Mi intrăm în picioare. De ce? Frică? Acolo se vede întunecat la un moment dat, vezi? Mama mia, la un moment dat sunt... Dar de ce sunt întunec încolo? Toată America, nu toată alta. Toată America. Am zis eu. Și aud aici. Ha? Da, dar nu e Ia, Chica. Îmi place? Davvero, ti gira la testa per davvero. Urmează și mine. Ăsta a mai rămas vârf. Ăsta mai rămas vârf. Uite. Uite aici. Uite aici e chipeta închipată. Uite, salută lumea aici, așa. Aici când inaugurat, aici treci prin noi. Uite, parcă un tablou aici cu orașul, mă. Eu știu că se ține asta în mână. Ești la 300 metri de înălțime de la pământ. În partea de spate din nou. La 300 de metri de înălțime. Eu vreau să filmez o leacă nenea ăla, știi? Nu știu unde se duc aici, la baie. Decât tot el moare. Au și baie aici sus. Aici suntem noi. Asta e fotografie.